Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Birce Acalai și Ibrahim Celicol nu au putut scăpa de furtuna fanilor și au fost răniți. Birce Acalai și Ibrahim Celicol nu și-au imaginat niciodată că ceea ce ar trebui să fie o întâlnire apropiată cu adepții lor se va sfârși într-un episod haotic. Emoția publicului, care se adunase să-i vadă de aproape, a devenit un val necontrolat de oameni care nu măsurau consecințele entuziasmului lor. Totul a început cu o simplă ședință foto și semnare de autografe, un gest pe care actorii și-au dorit să-l aibă alături de fanii lor. Cu toate acestea, mulțimea a crescut rapid, iar ceea ce era o atmosferă veselă s-a transformat curând într-o dezordine greu de stăpânit. Personalul de securitate a încercat să calmeze situația, dar valul de fani a fost imposibil de oprit. Frenezia a crescut atunci când cineva a strigat numele actorilor euforic, determinând oamenii din primele rânduri să se împingă între ei. În câteva secunde, mulțimea a început să se miște necontrolat, ca o avalanșă umană care nu a putut fi ținută. Birce Acalai, surprins de fulgerarea bruscă, a încercat să se retragă, dar tumultul a târât-o fără ca ea să poată face nimic. Ibrahim Celicol, care era lângă ea, a încercat să o țină în brațe pentru a o proteja, dar el însuși și-a pierdut echilibrul în mijlocul haosului. A fost un moment de tensiune absolută, în care țipetele și zgomotul pașilor accelerați au umplut aerul. Echipele de securitate s-au grăbit să intervină, dar situația scăpase deja de sub control. În timp ce încerca să facă un spațiu pentru ca actorii să iasă din corp la corp, Birce Acalai a căzut la pământ și a primit câteva lovituri involuntare din partea mulțimii disperate. Ibrahim Celicol, în încercarea de a o ajuta, a fost și el împins, făcându-l să lovească unul dintre gardurile care separă zona evenimentului. Secundele păreau eterne până când în sfârșit au reușit să le scoată de acolo. Amândoi au fost vizibil afectati, cu semne evidente că au trecut printr-un moment de mare tensiune. Organizatorii evenimentului nu au întârziat să reacționeze, suspendând activitatea pentru a nu se înrăutăți și situația. Afară, unii fani care au rămas în urmă au privit cu îngrijorare cum paramedicii îi tratau pe actori. Birce Acalai, respirând greu, a încercat să-și recapete calmul în timp ce un membru al echipei îi oferea o sticlă de apă. Ibrahim Celicol, la rândul său, își verifica brațul, unde avea o zgârietură vizibilă de la impactul cu gardul. Din fericire, rănile nu erau grave, dar sperietura fusese enormă. Zvonurile despre cele întâmplate nu au întârziat să se răspândească pe rețelele de socializare. În câteva minute, adepții ambilor actori au început să împărtășească videoclipuri și fotografii cu momentul în care s-a produs tumultul. Unii și-au exprimat indignarea față de lipsa de control, în timp ce alții s-au plâns că entuziasmul lor a ajuns să-și rănească idolii. Au fost cei care au remarcat că securitatea la eveniment nu a fost suficientă pentru a face față numărului de persoane prezente. Adevărul este că nimeni nu se aștepta ca situația să devină atât de periculoasă. La câteva ore după incident, îngrijorarea adepților a devenit evidentă în mesajele care au inundat conturile actorilor. Fanii au întrebat despre sănătatea lor și le-au transmis semne de afecțiune. Birce Acalai, încă procesând ceea ce s-a întâmplat, a decis să-și liniștească publicul cu o scurtă postare. Ea a mulțumit sprijinului și a asigurat că atât ea, cât și Ibrahim Celicol sunt bine, deși a recunoscut că incidentul i-a luat prin surprindere. Cuvintele lui i-au ușurat pe mulți, dar controversa cu privire la ceea ce s-a întâmplat nu s-a încheiat încă. La rândul său, Ibrahim Celicol și-a folosit și rețelele pentru a se adresa adepților săi. În mesajul său, el a subliniat importanța de a ne bucura de aceste întâlniri cu respect și fără a pune pe nimeni în pericol.
deși a fost întotdeauna aproape de publicul său, a spus clar că ceea ce s-a întâmplat a fost un semnal de trezire pentru toată lumea. Nu a fost vorba doar de siguranța lor, ci și de cea a fanilor înșiși care, în entuziasmul lor, ar fi putut fi răniți. Mesajul său a fost primit cu înțelegere de către majoritatea, deși au existat și cei care au regretat că, după aceasta, întâlnirile cu actorii au devenit mai restrânse. Incidentul a stârnit o dezbatere despre pericolele aglomerației la evenimente de acest tip. Limita dintre entuziasm și lipsa de control este foarte subțire, iar atunci când este depășită, consecințele pot fi grave. Deși rănile lui Birce Acalai și Ibrahim Celicol au fost minore de data aceasta, rezultatul ar fi putut fi mult mai rău. Experții în organizarea evenimentelor au subliniat că trebuie crescută o mai mare conștientizare cu privire la aceste riscuri, iar securitatea trebuie consolidată în activitățile viitoare. Actorii, la rândul lor, vor fi cu siguranță mai precauți atunci când interacționează cu mulțimi mari. În ciuda momentului rău, ambii actori au fost recunoscători pentru dragostea primită. Birce Acalai a dat asigurări că înțelege emoția adepților săi și că, deși situația era dificilă, nu va schimba dragostea pe care o simte pentru publicul său. Ibrahim Celicol, cu caracterul său calm, și-a minimizat rănile și a declarat că cel mai important lucru este că toată lumea este bine. Cu toate acestea, în ochii lor se vedea că experiența îi marcase, amintindu-le cât de imprevizibilă poate fi faima. Imaginile haosului vor continua să circule pentru o vreme, amintindu-le tuturor de ceea ce se poate întâmpla atunci când emoția se termină. În industria divertismentului, unde artiștii sunt în mod constant în centrul atenției, situații de acest fel sunt o reamintire că siguranța nu trebuie luată niciodată cu ușurință. Este posibil ca după acest eveniment, atât organizatorii, cât și actorii înșiși să consolideze măsurile pentru a preveni ca așa ceva să se mai repete. Lecția a fost învățată în cel mai abrupt mod posibil. Pe măsură ce zilele vor trece, controversa va rămâne în urmă, dar avertismentul va rămâne în memoria tuturor. Ceea ce ar fi trebuit să fie un moment special s-a transformat într-un episod de haos care, din fericire, nu s-a încheiat cu o tragedie. Cei mai fideli adepți, după sperietură, au reflectat la ceea ce s-a întâmplat și au promis că vor fi mai atenți în oportunitățile viitoare. Pentru Birce Acalai și Ibrahim Celicol, acesta a fost o reamintire a cât de intensă poate fi afecțiunea publică și cât de important este să știți cum să o gestionați în mod responsabil. Data viitoare când ambii actori își vor întâlni fanii, probabil că o vor face cu o planificare mai strictă. Nu este vorba că vor să se distanțeze de publicul lor, ci că acum știu că, în câteva secunde, entuziasmul se poate transforma în pericol. Ceea ce s-a întâmplat va fi amintit ca o experiență care i-a învățat pe toți, atât artiștii, cât și fanii lor, că pasiunea pentru un idol trebuie exprimată cu respect și prudență. La urma urmei, cel mai important lucru este că atât ei, cât și publicul lor pot continua să împărtășească momente împreună, dar într-un mod sigur pentru toată lumea. Pascali